Hey, YouTube, astăzi filmăm un videoclip cu Clash of Clans. Așteptăm puțin să intre. Am închis net. Deci copios. Așteptăm puțin. Dați așa, îți dau volumul televiziorului mai încetul. Ok, mai am făcut ceva de aici. Ok, putem da un atac. Nu cred că o să-l pot omori, așa că să mai căutăm. Hai. Mai, cam asta. Zic, clana, ok. Hai să găsim arcașul, să știu, da? Direct pe arcaș. Am niște arcaș. Hai să mai iau niște banane. Am dat arcașul ca prost acolo. Nu mi-a dat arcașul? Te chinez? Ok. Am fost și eu odată într-un plan de chinez. Deci nu înțelegeam nimic ce scriau ei acolo. Scriu acolo în engleză și scriu în chinez. Perfect. Hai să mai dau un atac pentru că e prea puțin. Hai să-l atac pe stare, îmi dă 28. Oare pot? Dacă voi reuși cel mai tare, dar nu cred. Și aici de arcaș. Dacă dau și pe aici. Aici și aici. Nu câștig asta. E clar că nu pot să câștig. Dar pierd 16, ești nebun. Măcar o steluță să fac. Da, acum mai urât. Kill. Nu-i kill. Da, arată un fel. Și ultima bilă. A, penultima. Chiar nu pierd timpul. Hai să lăsăm. Sincer, la cacașul vor muri. Am avut și face că am uitat papir. Nu am floarea asta. Haide, bă. Kill. Și cam asta a fost. Ok. Cumpăr la maxim baloane. Ce de ăștia mai infinit. Mai elixir. Ba da. Am elixir. 31, mai pot face. Hai să liniștim.
Aș vrea să intrați voi în clanul acesta, nu e clanul meu. Voi crea un clan. Nu, stați. Mai profil. Stați așa. Asta trebuie să intru într-un clan. Nu știu. Cred că o să intru în Marvel. Ok. Vă aștept și pe voi în clanul Marvel. Atât să dau. Sen. Poate îmi dă și mie cineva. Nu dă nimeni. Pe serverul seara altul 5 secunde era full. Nimica, bă, nimic. Niciun donut. Dați greșit, mai sunt eu să mor eu. Hai să donez unul ăsta, poate. Da și mie. Am donat eu cineva. Nici tot nu mi-o dă nimic. Ură și oameni zgârșiți. Da, și-ți donez, ia mai hai. Nu donează nimic. Ce oameni zgârciți. Haideți, facem asta. Revoltă video. Aș vrea să caut ceva care am eroic. Ăsta. Hai, doamne. Să așa că vreau să văd 100. A, pot să pun? Nu știam. Pot? Da, de fapt nu am niciun mișto. Oricum da să fac lor, pentru că orice... Nu știam cu oricum. Stea că trebuie să-l pun aici. Uite așa. Păi ce nu înțeleg și gol. Că acum a apărut tot. Dar nu pot să cumpăr nimic, nu e corect. Eu revin de vorbim. Aici nu pot să stea orile. Nu știu, a Grecia, a Germania și a Americii. Asta nu știu, cred că e a Braziliei. Ce faci în Brazilia? Uite, stați că vreau să vă arăt ceva. Vreau să-mi pun ăsta, dau copii și vreau să mi-o pun aici sau... Și dacă vreau să set activ ori bas. Nu înțeleg de ce. Poate că s-a mult de mare. Nu știu. Dar oricum vor mai veni episoade de acest gen. Am eu dar și mici cineva. Ia să văd eu asta ce are. Binișor. Numai că tanhul trebuie protejat. El protejează doar mii. Da, tanhul trebuie protejat, bă. Și dacă te atac cineva fără baloane, asta le omoară. Deci nu apără nimeni. Cosmine, să văd eu ce are Cosmine.
Acum 3. Aha. 2, 3. Ar fi mai să poți upgrada și astea. Ca să fie mai mulți într-una. Să fie superb. Să-mi iau elixirul. Ok, oameni buni, și cam asta a fost cu videoclipul de astăzi. Și cam atât. La revedere!